Dacă ai admirat vreodată un acvariu și ți-ai dorit să ai și tu unul, dar ți se pare o povară mult prea complicată, atunci acest video este pentru tine. Îți voi arăta cum tehnologia programabilă prin aplicații automatizează întreținerea acvariului, transformându-l într-un colț de liniște, relaxare și inspirație accesibil tuturor. Bun venit la Cafeaua de Digitalizare! Sunt Claudia Ștefan, profesor de informatică și astăzi începem un nou sezon de digitalizare. Întotdeauna mi-am dorit un acvariu, dar temerile mele erau legate de întreținerea lui. Și temerea mea cea mai mare, nu știu care este a voastră, vă rog să-mi lăsați un comentariu la acest video, care este temerea voastră cea mai mare. A mea era legată de rănirea peștilor. Așa că, odată cu apariția tehnologiei legate de automatizarea rănirii, mi-am făcut curaj și mi-am luat primul acvariu. Primul meu acvariu a fost de 30 de litri. Pentru setup-ul lui mi-am luat un substrat de la o companie japoneză, cel mai bun substrat. Așa, mi-am luat plante, mai exact plante cu creștere rapidă, pentru că citisem că ele consumă excesul de nutrienți și nu ai alge în acvariu, ceea ce este și adevărat. După ce mi-am construit acest acvariu, care a avut succes, am constatat că, de fapt, plantele cu creștere rapidă au și dezavantaje. Unul dintre ele este că trebuie o frecvență mai mare la întreținerea acvariului. Așa că, după ce m-am informat mai mult, m-am uitat la videoclipuri, am citit, toate informațiile convergeau către faptul că acvariile mai mari se întrețin mai ușor. Așa că mi-am luat un acvariu de 60 de litri și pentru acesta am optat pentru plante cu creștere lentă, de unde au venit și problemele, adică problemele legate de alge. O altă problemă a fost că trecerea de la acvariu de 30 de litri la cel de 60 de litri a fost o adevărată catastrofă, chiar dramă, tragedie. Pentru că mi-au murit aproape toți peștii, am mai rămas cu câțiva și aceștia sunt de fapt părinții celor pe care o să îi vedeți. Bun, acum am 3 acvarii. Unul de 60 de litri, unul de 30 de litri și o să vă povestesc de ce l-am pus în funcțiune și pe cel de 30 de litri și mai am unul aici micuț de 10 litri cu pești nano, o să vă povestesc și despre el. În cel de 60 de litri am tehnologie programabilă prin aplicații despre care o să vorbesc, o să vă arăt și aplicațiile și o să vă spun și de la ce companie am luat această tehnologie. Bun, să lăsăm vorba și să trecem la fapte, adică să vă arăt despre ce este vorba. Acesta este acvariul de 60 de litri de la DNRL, o firmă nemțească. Îmi place foarte mult pentru că la colțuri nu are împinări. Vedeți, este dintr-o bucată. E foarte frumos. Acum o să vă arăt toate etapele dezvoltării lui. Aici este startul. V-am spus că am pus plante cu creștere lentă. Aici este după câteva luni de la start. Și acum îl vedeți în actualitate. Nu am umblat la el de 170 de zile și se și vede, după cum au crescut plantele. Am adăugat decât apă și asta de la ghiuvetă, nu a fost apă filtrată, tratată, nimic de genul ăsta. Am urmat sfaturile unui expert, se numește Daddy Fish și îl găsiți pe YouTube. Să vă prezint puțin peștișorii.
Este un acvariu comunitar cu foarte mulți sifo, pentru că am avut un mascul care a supraviețuit după ce am trecut la acvariul acesta de 60 de litri și am mai cumpărat două femele, am crezut eu, adică doi sifo, care am crezut că sunt femele, dar s-a dovedit că unul a fost mascul și cei doi au intrat în competiție, se tot atacau, așa că unul dintre raționamentele pentru care am făcut al doilea acvariu, cel de 30 de litri, a fost să mut acel sifo. Al doilea a fost să mut femelele gupii ca să stopez înmulțirea lor. Nu prea mi-a ieșit. Aici vedeți mascul gupii. Sunt frumoșei. Așa. Și aici vedeți o zebră. Am două zebre rămase de la prima generație. Sunt cumpărate. Îmi plac foarte mult zebrele. Așa. Acesta este primul peștișor născut în acvariu, sifo. Acela mai măricel. Deja a crescut. Bun, se apropie de noi spectaculos zebra curioasă. Îi place camera. Super drăgălaș. Ok. Am și un coridoras, adică un sanitar, dar e mai timid, iese doar la masă. Am avut și câțiva creveți pe care i-am pus, dar nu cred că au supraviețuit, nu i-am mai văzut de atunci. Doi melci, zebre, dar nici ei nu au supraviețuit, nu au avut suficientă alge, ei au nevoie de alge ca să supraviețuiască. Și acum să vă prezint tehnologia. Primul dispozitiv, bineînțeles că este filtru. Îl vedeți acolo în background. Ok. Ia să vi-l prezint, pentru că mie îmi place foarte mult acest filtru. Este un filtru de la OZE, cred că așa se pronunță. Este compact și are un design foarte frumos. Sunt mulțumită de el. Îl vedeți, e frumușel. Ok. Nu are nimic programabil. Nu-mi dau seama ce ar putea avea. Poate autocurățarea. Încă nu știu dacă a apărut așa ceva. Și acum programabilele. Avem lampa de la Chihiros, o firmă chinezească cunoscută pentru tehnologia ei legată de acvaristică și destul de scumpe aceste dispozitive. E o lampă super deșteaptă, RGB, adică are toată gama aceea de culori prin care poți să treci. Poți să setezi astfel încât să treci prin toate etapele luminii zilei. Aici avem un cooler, tot de la ei, dar pentru că e o temperatură constantă în cameră, nu prea a intrat în funcțiune. Mi-a fost mie teamă de căldură. Probabil atunci când o să plec mai mult de acasă, o să fie foarte necesar. Aici avem un ionizator, tot de la Chihiros, destul de scump și el, dar este o soluție pentru a stopa algele, pentru a inhiba creșterea lor. Purifică apa pe principiul electrolizei, adică curentul în contact cu moleculele de apă le descompune în hidrogen și microbule de oxigen, care sunt toxice pentru bacteriile și microorganismele care dăunează peștilor și plantelor. Să vi-l arăt și în funcțiune. Puteți vedea cum curentul în contact cu moleculele de apă are o reacție chimică. Aceasta este electroliza. Următorul dispozitiv este hrănitorul programabil. Aici am eu un senzor de temperatură și umiditate, dar senzorul care măsoară temperatura din acvariu este acesta. Cred că este de la Aquael, nu mai știu sigur. Deci acesta este hrănitorul programabil prin aplicație. Se programează în funcție de ore, dar și de intervale de timp și de câte ori vrei în acea oră, frecvența pe care o vrei pentru ora respectivă. Eu îl încarc odată la câteva luni. Am pus aici deasupra ceva mat
ca hrana să nu aibă contact cu lumină. Așa arată. E super deștept și el. Dar este un no-name. Am luat toate cele 3 acvarii. Este programat o dată pe zi, mai pe seară, cu frecvență de 2 sau 3 ori, să ne uităm în aplicație. M-am gândit că oricum au vegetație multă și nu e nevoie să le dau atâta hrană și se pare că a fost ok. Adică la cât pește am și au crescut frumos. Se pare că n-au fost nemulțumiți. Bun. Un alt dispozitiv programabil este un încălzitor programabil de la Scuba. Este o companie italiană. Să vă arăt și aplicația și cum l-am programat. Iar aici avem un sistem CO2, un sistem nano, foarte fain. Deocamdată e nefuncțional de ceva timp, se vede că s-au depus alge, pentru că s-a terminat butelia, dar am luat alta acum, după ceva timp, și o să o schimb. Haideți să vedem cum arată centrul nostru de comandă. Aici e centrul de comandă, priză, conectori la curent în mod special. Bun, acesta este sistemul nano pentru CO2. Se vede că s-a terminat butelia pentru că nu are presiune. L-am automatizat. Cum? Aici vedeți o electrovalvă. Am tăiat furtunul și am conectat cele 2 capete la electrovalvă, pe care am pus-o într-o priză programabilă, astfel încât pe timp de noapte să fie oprit CO2-ul, pentru că ar fi o risipă, pentru că nu se mai face fotosinteza noaptea, așa că nu mai e nevoie de CO2. Bun, deci acesta este sistemul nano CO2. Aici este butelia pe care am luat-o și trebuie să o schimb. Aici sunt tot felul de substanțe care se adaugă de obicei în acvariu. Eu n-am mai adăugat în niciunul dintre acvarii de 170 de zile, așa cum am spus. Poate sunt un acvarist leneș. O să ziceți, da, se vede în acvariu la cum arată plantele, dar promit că o să-l cosmetizez. Bun. Și acum aici avem un irigator și el programabil. Ce fac eu cu acest irigator? A fost mai mult de fan așa și de curiozitate, dar o să fie util la un moment dat. O să vă arăt ce fac cu el. Am aici un recipient. Ok. Da. Din recipient apa se duce așa, se duce către acvariu. Bun. Și din acvariu apa vine către această plantă. Udă plantă. Plantă frumoasă. Îi priește. Ok. Să nu depindă de mine, îi priește. Bun. Și cam așa arată totul. Și acum să recapitulăm, apoi să vă arăt aplicațiile. De la Chihiros am lampa, culerul și ionizatorul. Toate 3 programabile. De la Tropica, cred că e o firmă poloneză, am Nano CO2, sistemul acesta de Nano CO2. De la Scuba am încălzitorul. V-am spus că e o companie italiană. Și no-name-ul este rănitorul automat. Aceasta este toată tehnologia. Așa arată acvariul după 170 de zile în care nu am umblat la el. Cred că se vede că apa este clară. Chiar este clară. Nu știu dacă vedeți, dar să știți că e clară. Așa. Chiar clară. Bun. Și acum să vedem și aplicațiile. Vom începe cu aplicațiile din My Chihiros. Avem My Chihiros cu cele 3 device-uri, lampa, ionizatorul și culerul, Mi Smart cu rănitorul programabil,
3 rănitoare de la cele 3 acvarii, control cu încălzitorul Scuba, Xiaomi Home pentru priza programabilă de activare a CO2-ului și Smart Life pentru irigatorul programabil. Și iată că am ajuns și la finalul primului episod din această nouă serie a Cafelei de digitalizare. Sper că v-a plăcut incursiunea noastră în lumea tehnologiei digitale acvaristice. Nu ezitați să lăsați părerile voastre în comentarii și să vă abonați la canalul Clau Academy dacă nu sunteți încă abonați pentru a viziona următoarele episoade din această serie. Vă invit la următoarea cafea de digitalizare. Până atunci să aveți zile senine și cu bucurie!